Hai, salut! Am citit zilele trecute un articol foarte interesant pe Mac Rumors care face o comparație între iPhone 13 Pro, 13 Pro Max cu 16 Pro și 16 Pro Max. Acum, noile modele de telefoane de la Apple nu au fost lansate. Vor fi lansate în toamna anului acesta. Am vorbit deja despre noutățile pe care ar trebui să le aducă într-un clip făcut acum câteva luni de zile, că sunt zvonuri pe tot internetul deja, dar nu despre asta e vorba. Ideea este că m-am uitat pe articolul ăsta și o comparație destul de atent făcută între performanțele de la iPhone 13, cel din 2021, dacă nu mă înșel, și iPhone 16, care va fi lansat în 2024. Deci avem un ecart de 3 ani de zile între cele două modele de telefoane, care ar trebui să se traducă printr-o performanță net superioară. Cel puțin la nivel de specificații, acolo unde ne uităm cu toții când cumpărăm un telefon. Are cameră mai bună, are display mai bun, mai mare, baterie mai mare, încărcare mai rapidă, lucruri de genul ăsta. Cel puțin așa ne-a obișnuit industria în ultimii 10-15 ani, să ne uităm după lucruri de genul ăsta. Am spus chestia asta așa acum 3 ani de zile. Inovația nu că stagnează, e mult mai lentă în perioada asta, pentru că am ajuns la un nivel de performanță cu toate dispozitivele, și laptopuri, și telefoane, și computere, în care nu mai e rentabil nici pentru producători să facă o chestie spectaculos de puternică și să încerce să depășească barierele alea cauzate de căldura generată de procesorul respectiv, să încerce să răcească mai bine. Că am avut probleme cu telefoane care se încing de ani de zile, care s-au rezolvat, bineînțeles, cu update-urile de hardware care au venit anul următor. Inovația a rămas și va continua la nivel de software, la nivelul la ceea ce știe să facă telefonul respectiv. Din punct de vedere tehnologic, am ajuns la un nivel la care este extrem de greu să depășești bariera aia de 4 sau 3 nanometri, să mergi mai jos de acolo, pentru că deja tranzistorii sunt mult prea mici și încep să comunice între ei prin aer, sunt mult prea apropiați unul de celălalt și nu mai folosesc doar placa de circuite ca să comunice, ci curentul se transferă și pe deasupra. Partea de performanță a devenit suficient de stabilă încât să poți să folosești un telefon și la 60-70 de grade dacă e nevoie, sau la minus 10, minus 15 grade sau sub apă. Dar ce m-a surprins pe mine este că, din punct de vedere performanțe, dacă te uiți așa doar pe o listă de specificații, între iPhone 13 și iPhone 16 diferențele sunt foarte mici. Și nu zic că în partea cealaltă e diferit, că e la fel și la Android. Nu ridic în slăv nici pe cei de la Apple, nici pe producătorii de Android. Ideea este că avem ca etalon unul dintre cele mai bune telefoane construite vreodată, așa cum spune și Apple de altfel, și tocmai cu acest tabel de specificații o să vă arăt care sunt diferențele minore între ele. Avem așa, 13 Pro, care la nivel de grosime e mai gros în 2024, pentru că are nevoie de o baterie mai mare, cu 0,4 mm. Diferență absolut infimă, nu contează. Și la capitolul înălțime a crescut puțin diagonala ecranului, dar aici cred că e mai mult o chestie de marketing, pentru că iPhone 13 versus iPhone 15 sau 16, variantele Pro desigur, au un ecran cu aceeași dimensiune ca și iPhone-ul anterior, dar a crescut, s-a modificat un pic și structura carcasei, care este un pic mai groasă și mai rezistentă, tocmai ca să facă ecranul ăla să reziste mai mult. Știi că acum 4-5 ani de zile ecranele de iPhone se spărgeau foarte ușor. Acum nu mai este cazul. La greutate au mai scăzut un pic în greutate, pentru că dacă folosesc la iPhone 16 același material ca pe iPhone 15, care este titanul, atunci o să fie un pic mai ușoare. Dar tot în zona respectivă sunt 204 grame pe iPhone 13, 194 pe iPhone 16 Pro, 238 versus 225, iarăși diferențe infime. Acum, la ecran, într-adevăr, o să fie o diferență, pentru că anul acesta vor fi niște ecrane un pic mai mari, 6,1 versus 6,3 și 6,7 versus 6,9 inch. L-au mai făcut un pic mai subțire la marginea ecranului, l-au băgat un pic mai la interiorul carcasei și în felul ăsta o să intre mai ușor. Always on display e o chestie de marketing mai degrabă, că tehnologic vorbind orice ecran OLED permite always on. Doar că n-au vrut să o facă tocmai pentru că probabil bateria nu era atât de stabilă și oricum s-a văzut chestia asta și în momentul în care au dat drumul la funcție pe always on display, pentru că consuma extrem de multă baterie, cel puțin în primele câteva săptămâni. Luminozitatea ecranului. Ai crede că în 3 ani de zile s-au făcut avansuri destul de mari. Nu e așa. 1000 de nits pe iPhone 13, 1200. 1200 pic HDR pe 13, 1600 pic HDR pe iPhone 16. Diferența de luminozitate nu o să o vezi decât dacă se dublează. Și în cazul în care telefonul anterior avea undeva sub 1000 de nits ca luminozitate, poate 600, și să-l vezi pe ăsta nou care 1200, da, o să vezi diferența, pentru că 1000 de nits 600 de nits era destul de puțin. Ca și performanță, Apple oricum nu spune foarte mult din punct de vedere procesor, dar avem
pe iPhone 13 Pro un procesor cu 5 nanometri, tehnologie de fabricație, iar pe 16 un procesor cu 3 nanometri. E o diferență sesizabilă, ca să zicem așa, ca să pui în același pachet, aceeași dimensiune a chipului, un procesor mai puternic. 6 GB de memorie RAM versus 8 GB de memorie RAM. Chiar dacă mai optimizat un pic memoria RAM, e nevoie de un pic mai mult atunci când ai putere de procesare mai mare. Modem de 5G aveam și la iPhone 13. Wi-Fi 6, da, e și la iPhone 13 și iPhone 16 Pro o să vină cu Wi-Fi 7. First Generation Ultra Wideband, Second Generation Ultra Wideband. Acum, chipul ăsta de Ultra Wideband e folosit pentru AirTag-uri, ca în momentul în care ai un AirTag pe care îl cauți, să poți să deschizi telefonul și să ai un fel de cald-rece pe telefon ca să-l găsești mai ușor la tine când e la tine în casă. Acel Precision Finding for Find My. Camere. 12 megapixeli pe iPhone 13 Pro versus 48 de megapixeli pe iPhone 16 Pro. Diferența la camere nu este atât de mare pe cât crezi, pentru că acei 12 megapixeli e senzorul la consacrat care a funcționat vreo 4 sau 5 ani pe multe modele de telefoane, nu numai cele de la Apple, care erau pixelii mai mari. Acum i-au făcut mai mici pentru că e mai ușor să facă procesarea cu pixeli mai mici. Senzorul 1 pe 1,65 versus 1 pe 1,28. Practic, senzorul este o idee mai mic pe iPhone 13 versus iPhone 16 Pro, pentru că aici se calculează invers. Sony IMX 803 și 903 pe iPhone Pro Max, probabil. Acum, diferența dintre senzori e doar de o generație. Și Apple și ceilalți producători de telefoane cu Android folosesc senzorii timp de 2 sau chiar 3 ani de zile. Dacă vorbim de modele de top, cam 2 ani de zile, că vorbim de modele de mid-range, cam 3 ani de zile pe generații întregi de telefoane. Senzorii nu se reînnoiesc, se reînnoiesc algoritmii cu care face telefonul respectiv expunerea, fotografia, colorizarea și așa mai departe. 7P Main Camera Lens versus 8P Main Camera Lens, astea sunt câte elemente optice există în cameră, iarăși nu e o creștere foarte mare. 5 versus 6, partea de zoom, avem 5x în loc de 3x acum, iarăși o diferență minoră dacă îmi permiți. Ok, partea de fotografiere ProRAW și transferul prin USB 3.0 este într-adevăr un avantaj major. Acolo văd cu adevărat o diferență. Aveam ProRes și video recording 4K la 30 cadre pe secundă și în 2021 cu iPhone 13. Bun, bateria. Bateria iarăși nu s-a schimbat foarte mult. Tehnologia de baterie din telefoane e undeva de acum 10 ani de zile. Le-au mai finisat, le-au făcut un pic mai stabile celulele, verifică procesul de producție ceva mai bine toți producătorii ca să n-aibă probleme și scandaluri cum s-a întâmplat în trecut, dar în esență capacitatea e cam aceeași. N-a fost crescută, nu s-a schimbat nimic, pentru că fizica nu ne-a permis să facem lucrul ăsta și n-au fost avansuri tehnologice fantastice în această perioadă ca să ne permită să avem baterii cu capacitate dublă, doar să le încărcăm mai repede. Acolo, într-adevăr, un avantaj. Lucru pe care și iPhone-ul l-a făcut, pentru că iPhone 13 Pro se încarcă la 20 de W, iar 16 Pro teoretic se va încărca la 40. Up to. Dar de fapt se încarcă pe la vreo 25 de W, că dacă e să-l măsori are mici perioade în care crește tensiunea, dar cred că e o chestie doar de control. Bateria de iPhone se încarcă la fel de 5 ani încoace, dacă nu mă înșel. A trecut de la 15 la 20, după aia la 25 de W pe modelele cu varianta Pro. 3095 de mAh baterie pe 13 Pro, 3355 de mAh. 4300 versus 4600, doar o creștere de 300 de mAh la baterie în 3 ani de zile. De ce? Pentru că ca și companie, ca orice companie de altfel, carcasa telefonului și partea de linia de producție este gândită în așa fel încât să scoată telefoane cu o anumită dimensiune. Dacă tu modifici gradual și destul de mult grosimea telefonului sau mărimea lui, ca să incluzi o baterie mai nouă, trebuie să schimbi toată linia de producție care știe să pună chipul și placa de bază și toate componentele în același loc tot timpul. De asemenea, foarte mult telefoanele de la o generație la alta, pentru că sunt făcute în aceeași fabrică, iar procesul a fost deja plătit de telefonul anterior, iar acum e momentul să facă și profit cu ele. Alte chestii interesante, Apple Intelligence. Stai să vedem un pic cum merge pe iOS 18 atunci când se lansează iPhone 16. Emergency SOS via satellite. Conectarea cu satelitul nu este o chestie relativ nouă și în teorie poate să o facă cam orice telefon, pentru că orice telefon se conectează la sateliți când deschizi GPS-ul, Maps-ul, Google Maps-ul, Apple Maps-ul, Waze-ul și așa mai departe. Doar că nu are comunicarea de voce sau de transmitere mesaje cu acei sateliți, pentru că se conectează doar la sateliții de localizare, de poziționare.
serviciul respectiv n-a fost adus pe telefoanele noi folosind tehnologie nouă, ci pur și simplu au făcut un deal, au plătit o parte de mesagerie și după aia le revând către utilizator sub formă de abonamente. Bine, în cazul de față le vând ca și serviciu pentru cei care își cumpără un iPhone din generația nouă. Crash Detection este probabil o invenție a cuiva foarte bun din zona de marketing și, bineînțeles, a unui tehnician care s-a gândit să folosească senzorul de accelerometru și să observe constant când se oprește brusc accelerometru de la o viteză foarte mare. Are giroscop, are accelerometru și poziție la GPS. Împreună cu ăștia 3 senzori observă când oprirea este foarte bruscă și atunci se activează partea de mesagerie către serviciile de urgență. Brilliant! Foarte mișto chestia. Conectorul de la Lightning cu USB 2 la USB 3, mă scuz, da? E doar pe iPhone varianta Pro, că celelalte au USB 2.0 și a fost o necesitate cumva forțată de Uniunea Europeană ca și Apple să treacă la această mufă. Cam ăsta e tot tabelul pe care l-am găsit la ei și e foarte bine făcut. E într-adevăr ilustrează diferențele clare dacă vrei să-ți faci upgrade, pentru că majoritatea oamenilor își fac upgrade la telefon odată la 3 ani de zile. Dar din nou, ilustrează același lucru, că din punct de vedere software, telefoanele trebuie să evolueze puțin diferit în perioada următoare, pentru că hardware nu prea mai avem de unde și nici producătorii nu mai vor să aducă modificări majore de tip hardware. Avem display-uri excepționale, performanțe excepționale pe care le folosim în raport de 5-10% probabil în fiecare zi. Facebook-ul mănâncă mai multe resurse, de exemplu, decât orice altă aplicație sau TikTok-ul și nu folosim decât nu le folosim telefoanele decât pentru content. Sunt puțini cei care folosesc LiDAR-ul de pe telefoanele de la Apple sau alte lucruri mai complexe, cum ar fi, de exemplu, filmarea la 8K în ProRes sau 4K în ProRes și pe care să o transferi după aia pe un computer să o editezi. Acolo muncești telefonul cu adevărat, când simți că se găzește. Gândește că de acum încolo n-ar trebui să te mai uiți doar la specificații atunci când îți cumperi un telefon. Tocmai de aia nici producătorii, în mare parte, au început să nu mai vină cu lista majoră de specificații pe telefoane, ci mai degrabă cu un plus destul de mare de marketing pentru funcțiile pe care le are telefonul respectiv. O să le luăm și noi la rând, probabil, de acum încolo să ne axăm mai mult pe partea asta, dar o să ținem cont și de specificații ca să vă arătăm tocmai că industria tehnologică, hardware, nu evoluează chiar atât de mult. Cam atât. Sper că ți-a plăcut acest video, e doar o idee care mi-a venit aseară citind tabelul ăsta de specificații și sper că te-am lămurit că nu o să mai conteze cel puțin atât de mult, ci mai degrabă cât de fiabil este, cât de multă încredere ai în brandul respectiv, cât de mult îți place brandul respectiv și așa mai departe. Și cât de bine face pozele și cât de multe funcții de inteligență artificială vei avea în viitor pe el. Dacă ți-a plăcut video ăsta, dă-i un like, dă-i un share ca să-l vadă și un prieten de-al tău și noi ne vedem data viitoare. Numai bine!